Ocolitelor jumătate de sună până în jos. Vă poftim cu noi aici, să vă aducem bucurie, sănătate, romnicie, cale noastre groasă mea. Cerul la zi sărbătoare și pământul s-a nuit. Ăsta nu-i pericolară cu concert păgădurat. Iarna mai ales la sate, prin zăprezile bogate, gospodarii se aduc să primești un ajutor. Când treaba se gătește, tot românul veselit. Astăzi și noi apucăm un cap reginat, vă poftim cu mic mare la a noastră sărbătoare. Un zăbel de țiguri, fie să prăvite fie o bușată, și doar de Vai Marie, mai lasă pregătirile, că e destul pentru asta. Hai și tu mândrăție, că trebuie să vinem vorbitoare. A pregătit colacii și nucile. Sunt gata de mult, mai să vin. Dă mândră văsculin, casa toată omului. Asta e o pregătire. Fac plăcinte pe măsori și aștept colindător. Asta e mare sărbătoare pentru întreaga suflare. În seara sfântă, când colindele se cântă. În seara de ajun a bătrânului Crăciun. Copiii pleacă la urat și nu se opresc încălțat până ce n-au ascultat povestea lui Iisus ce lăuda. Și pe la case se opresc gospodarii insistesc. Plăcind pentru și coordonați, cu dărnicie dea în sac, așa e seara de ajuns, sunt obiceiuri din străbun. Iată ceata de flăcăi ce a pornit pe 7 băi, să vă spună dumneavoastră o urare la fereastră. În seara lui Sfântul mi-a furat căciula vântului și a adus-o sub fereastră chiar aici la dumneavoastră. Am venit să colindăm, de bine să vorbim, sănătate și noroc și tot anul plin de rând. Mulți ați trăit, bucuros să fiți, veseli, fericiți, să ne mai primiți tot cu voie bună după tatina străbună. Și dacă tot am venit, vom petrece negreșit, vom cânta și vom juca colinde împreună scurte și proverbe zicători cum e dat la noi. Așteptătorii oamenii întotdeauna au venit îmbrăcați de sărbătoare ca mine, i-a primit. Portul meu ce românesc e ușor ca să ghiți și fata e îmbrăcată în vie, mai stinsă pe gelii. Iar coanele uneori parcă scapără de flori, la mijlocul cingătoare în obraze ca o flor. Sunt micuță și drăguță, mă vedeți? Sunt o mâncuță. E iată-mă, sunt o mâncuță, sunt micuță, dar drăguță. Picioara mă pincuță, pe cap de plamă cu flori, iar la brâu port tricolor. Am șerțulețe frumoase cu creștie mama scoase, iar la gând mi-am format genitorii care m-au venit. Iată-mă, sunt o mâncuță, sunt micuță, dar drăguță. E cineva să-mi spună? Înseamnă ea românească, ce înseamnă să te îmbraci în ea? E frumusețe și mândrie. Pe mânești lungi, pe piept, pe spate, cu grâu albe însumate, doi ciucuri ca din mățișor, strângând un crețit ușor. Pe bluza albă cu chemeaua, motivul repetat de steaua, albastre, roșii, galben toate, pe lungi sau îngățate. Cămașa asta din povești, îți amintește cine ești, te simți ca mine Românie, cu ea asta te fălești. Nu cunoaște oricine, sunt român și cea de bine. Mama îmi zice puișor, tata zice că streșor. Mă îmbracă, mă gătește, uite așa pe românești. Cu opinci, cu zurgălăi, cu stă bine la flăcăi. Și cu cușma pe ureche, ca să le cu drag la fețe. Ce drag e satul nostru, că sute ca în povești, iar de lui prieteni și dați strălor rămoșești. Și atunci ce vești cu băinii, nu salut, e cu marea vie, drag mie este țara. Dragă mi este țara mea, cu tot ce are în ea, că sunt bune căsorele toate țarei țării mele. Dragă mi este și o iubesc, ador porțul românesc. Munții și podul, primarea și anul românesc. Ea cu băgată seama zice o vorbăcică, nu știu că ție doi vorbește, el îmi proiectore. Câte se apuci mai pe toate recuri. Multă-i sărăcia omului. Ia mai
ca și ghicitoți înghițiți, să vedem prin sus, să utât comod, să nu ne dăm pace, ne înțepăm în nașe, cine soare cine. Ești unii vremuri vechi, ata trage de ureche, nu aude, dar vezi bine coase hainele pentru tine, cine soare cine. Ia mai ghiciți copii ce nu îmbătrânește niciodată. E copac frumos iubit, de copii împărăviți. Cine întregește focul și spală mereu cu jos? De un an de mă privește, tot pe tine te zărește. Știu o vorbă care se potrivește cu ghicitoarea. Toată ziua e în oglină și gunoiul până în grină. Hai să fim de 6 voi să mai scoatem din gunoi. Ei, știm și noi, băieți, vorbă pentru voi. La plăcinte înainte, la război înapoi. Sau o altă vorbă, Lisa trecea Holtei și era noaptea întâi și se fereau flăcăi că ci le trag de tei de usturoi. O zicală din bătrân, zice așa, cine zice vorbe rele, ca pe altul să-l doare, iar dulceață de mănâncă are gura tot amară. Dragii mei, eu aș dori azi să ne oprim aici, înainte de a pleca, să zicem și basmă naștere slăvite a copilului Iisus, care a venit în lume ca să facă lumea libă, să aducă bucurie la întreaga omenire. Fiecare pom din lume are o poveste anume, dar e una de demult și pe aceea o ascult totdeauna lui Crăciun. Dați-mi voie să vă spun, când la Betle Maria să vă fi călătoria, l-a născut pe Fiul Sfânt, îngerii din cer au dus peste Aplicea, ca un rege luminat, cu mărire va veni pământul va muște. Când s-a născut Iisus în țara aceea care se numea Iudea, domnea Irod, stăpân rău neînduplecat. Tulburat de această știre, a apucat către o știre. Eu sunt Irod împărat, judecător neînfricat, al meu nume când se aude pasărea în cer să asculte. Dau poruncă împărătească, urma lui să se găsească și cu viață să împărătească pentru că a cutezat împăratul. Maica pruncului Iisus, alergând de jos în sus, pruncului său prea curat, adăpostea căutat, dar după o zi întreagă, obosită fără vlagă, s-a oprit și s-a rugat, dulce iar verde rotat. O stejoare credincios, lasă să se credincios, cruza lor pe o sta și lor pe toate, aducă de nebetate mai bine. Maica Sfântă iubitoare, Fița mea e făcătoare, iar de nu găsesc ea din năși, îl joc, zi și noapte n-are pic. Iar de strânge copilajul va auzi o tată. Corupție, faptele, primește-mă labele, sunt zise să umbrăți ca să dacă te viitor, ajutor să ne vedea să vei binecuvânta. Cât de mi-a plăcea mie din ramul să-ți fac bine, dar mă tem asta când vine pruncul tău să îmi suspine și pentru această vine să mă taie din tulpine. Brat înalt pe cruz de să-n brajul tău mă lasă cocios, aș culând și de pe viața pruncului meu, ajutor de revidat, te voi binecuvânta. Maica Domnului Hristos, eu îți mulțumesc frumos că pe mine m-ai văzut și ajutorul mi-ai cerut. Pruncului îl păsător, îi voi face legământ și încet îi voi veni până când va adormi. Și rășina tămâioară îi aduce pe țări, iar din coșurile mele o să facă numărele până la răsărit în cer. Apă căsătoare și nici putem bunătoare, nu fie cercetat, dar de urmă nu iau dar. Mulțumesc, fraților! Ai fost și credincios. Fapta ta cea minunată va primi sfântă răsplată. De astăzi până în vecie, lumea trebuie să știe că ești popor de credință pentru tot creștinul bun. Atunci, în seara de Crăciun, creștinul împarte cei mai buni, sărbătorim cum se cuvine această naștere divină. Cu toții brazi împodobă și casele își primenesc. Copiii pleacă la urat și nu s-o opresc din colinda până ce toți au ascultat povestea lui Iisus cel lăudat. Înainte de